Bună ziua, doamnelor și domnilor! Mă numesc Farcaș Adrian, sunt reprezentantul firmei Termocasa și ce vreau să vă prezint astăzi aici sunt două panouri. Două panouri solare cu tuburi vidate. Unul dintre ele este Heatpipe, este achiziționat de la probabil cel mai mare importator din România de panouri solare. Este unul de o calitate foarte bună, nu vreau să dau nume pentru că nu are importanță. Iar cel de-al doilea panou solar este un panou cu absorție directă, comercializat de către firma Termocasa. Au încorporat în ele două brevete de invenție. Unul dintre ele este presurizarea panoului cu absorție directă, iar cel de-al doilea este izolarea tuburilor pentru panou solar, așa cum se vede și acest tub. Este un tub normal care pe spate are aplicat un strat izolator, peste un strat reflexiv. Adică în interior există o oglindă care reflectă radiația solară și pe timp de primăvară, toamnă și iarnă ne ajută la păstrarea căldurii în interiorul tubului și de asemenea previne pierderile de energie. Pe timp de vară, dacă de exemplu montăm mai multe panouri pentru încălzirea casei, tubul de sticlă care este izolat se poate pur și simplu roti ca să aibă stratul izolator către radiația solară. În momentul acesta este blocată orice fel de radiație solară și automat nu mai lucrează acel tub care este răsucit. Ca și eficiență, panourile solare cu absorție directă în comparație cu panourile solare cu Heatpipe sunt undeva cu vreo 30% mai puternice. Fapt ce l-am susținut tot timpul. Un aspect foarte important îl reprezintă faptul că aceste panouri cu absorție directă, în primul rând, sunt mai mici ca și dimensiune, adică un panou cu 25 de tuburi, așa cum vedem aici, față de un panou cu absorție directă, față de un panou cu 30 de tuburi cu Heatpipe, chiar dacă este cu 5 tuburi mai mic, este mai puternic cu, hai să zicem, un 20%. Deci asta înseamnă per total, dacă am adăugat cele 5 tuburi, ar fi cu vreo 30% mai puternic decât panoul cu Heatpipe. Principalul avantaj al panourilor cu absorție directă îl reprezintă garanția. Adică aceste panouri nu au în interiorul lor pipe-urile exact cum au cele de la Heatpipe, nu au elemente care să se corodeze, nu au elemente care să se distrugă din cauza supraîncălzirii sau supra-solicitării. Aceste panouri vin cu o garanție de 25 de ani, exact din acest motiv, pentru lipsa elementelor care să fie destructibile, să zic așa, din interiorul lor. Randamentul sporit este un alt aspect care ajută foarte mult aceste panouri ca să fie în fața concurenței, iar faptul că venim și cu această inovație, cu tuburile care sunt izolate pe spate și prevenim pierderea de energie termică, este cel de-al treilea aspect care, din punctul nostru de vedere, cred că merită toată atenția. Acum, ce vedeți aici la testare sunt fără stratul tip oglindă. O să încercăm să facem un test și cu stratul tip oglindă. Având în vedere că este o zi de vară însorită, ne aflăm în luna iulie, mai exact în data de 6 iulie, ora 2:30. Haideți să vedem cât produce un panou cu Heatpipe la această oră. Este un soare cu puțin nori, foarte puțin nori. După cum se vede aici, avem undeva la 1,4 kW termici, iar pe cel de-al doilea panou, cel cu absorție directă, avem undeva la 1,8 kW termici. Ceea ce cred că spune totul. 1,4, 1,8, ăsta e cu 5 tuburi mai mare, ăsta e cu 5 tuburi mai mic, în aceleași condiții, aceleași tipuri de contoare, aceleași conexiuni hidraulice, deci în condiții perfect identice. Ca să nu existe discuții că unul s-a testat astăzi, unul mâine, când odată e mai soare, odată mai puțin soare, sau la alte ore, sau chestii de genul ăsta. Așadar, trageți dumneavoastră concluzia, ce să vă spun. Mai mult de atâta, cred că asta spune totul.
Da, între timp i-am rugat pe colegii mei să schimbe tuburile acestui panou cu absorbție directă, adică să montăm niște tuburi care au pe ele, sunt dotate cu izolație și cu stratul tip oglindă, adică oglindă izolată, cum este denumită. După ce am făcut treaba asta, am supus panoul unui nou test. Haideți să vedem câți kilowați produce acest panou în momentul în care am aplicat oglinda izolată. Iată că produce 1,9 kW, adică produce, în loc de 1,8, produce 1,9 kW. Într-adevăr, nu este o diferență foarte mare, dar ținând cont că este vorba de luna iulie, diferența nici nu ar trebui să fie foarte mare. Pe noi ne interesează această diferență să o vedem undeva pe timp de primăvară, toamnă și iarnă, care 100% această diferență va fi probabil dublă sau triplă, datorită diferenței de temperatură dintre glicolul încălzit și temperatura exterioară. Adică izolarea față de temperatura exterioară, iar în spatele panoului solar este și zona umbrită, așa zisă zonă umbrită, unde nu pătrunde radiația solară și temperatura este mult mai scăzută decât în partea frontală a panoului, unde radiația solară este prezentă. Cu alte cuvinte, panourile solare cu absorbție directă, presurizate și cu oglindă aplicată pe spatele tubului sunt de departe cea mai bună soluție existentă pe piață din punct de vedere tehnic, adică putem să mergem la 25 de ani garanție, iar din punct de vedere al performanței, eu cred că este mai mult decât relevant ceea ce am încercat să realizăm astăzi aici, să vă prezentăm pe înțelesul tuturor, ca să nu existe niciun dubiu și să nu fie o chestie făcută în laborator și nevăzută de nimeni. Asta este o chestie făcută artizanal, dar este făcută cât se poate de corect, cu contoare, același tip de contor la ambele panouri și în aceleași condiții, la aceeași expunere solară. Eu zic că asta spune foarte mult și sper ca dumneavoastră să fi înțeles tot ceea ce am încercat noi să prezentăm aici. Vă mulțumesc tare mult și vă aștept pe data viitoare cu noutăți.